Bună ziua! La mulți ani, dragă doamnă Sofronie, acest buchet de flori cu mare drag este pentru dumneavoastră la mulți ani. Mulțumesc frumos, doamnă! Astăzi noi avem deosebită plăcere să venim la dumneavoastră cu această surpriză minunată. Bă, chinuiește fata asta pentru voi! Chinuiți, da? Știți din partea cui vine? Da. Avem și un mesaj cu felicitare, care eu să citesc cu plăcere. Mulțumesc foarte mult, să trăiți! Mama, e ziua ta azi, mama, și aproape lângă tine un gânduios te cheamă, ca să-ți urez de bine. Dar gândul meu fierbinte se stinge, nu știu cum, și nu găsesc cuvinte să-ți mai urez acum. În schimb, îți dau o floare și în locul meu aș vrea cu aceeași nerăbdare să-ți glăsuiască ea, tăcerea s-o străbată și glasul ei să ascult, să-ți spune încă o dată că te iubesc de mult. La mulți ani! Mulțumesc, Surpriză doamnă. este din partea fetei Maria și a nepoților Marian, Vasile și Sara. La mulți ani! Primiți și din partea noastră. Mulțumesc. Un sincer și călduros la mulți ani din partea firmei Surpriză la domiciliu Mulțumesc, doamne, vă mulțumesc Să din fiți suflet. sănătoasă și fericită. Avem o melodie dedicată. Așa, pentru sănătoasă, nu dumneavoastră. știu, de acum să duce ani. Azi e ziua mamei mele, ziua sfântă.
mulți ani din suflet. Vă mulțumesc, Mulțumim Doamne. frumos că ați venit. și ne-ați Doriți să făcut transmiteți două cuvinte pentru fiica Vă Maria? mulțumim de oboseala pe care ați făcut-o. Și lui Maria ce îi zici? Marie, să fie mai rău de acasă și să fie gospodină. Așa. Deci îi mulțumești frumos. Îi mulțumesc de tot sufletul, îi Da. mulțumesc. Mulțumim pentru surpriza făcută și nu ne așteptam. Ah. Vă mai așteptăm și la anul care vine, că dă în viață. Omul de la anul. Ei, lasă, nu în viață. Spuneți? Vă mulțumesc frumos, surorii mele, pentru surpriza făcută mami, pentru surpriza care ne-a făcut-o nouă din Îi antișocmar. mulțumesc din suflet. Și o așteptăm cu mare drag acasă. Mulțumim. Avem și un mic cadou, martișor. Ca astăzi E este prima zi primăverii, 1 martie. Dacă ea mâine face 84 de ani, dar 84 mâine suntem de pe ani. acasă și mai avem treabă și zic, hai, vorbești cu băiatul să vină astăzi, cred. Da. Uite tot aici. Avem încă o melodie pentru dumneavoastră. Să ascultați, vă rog. Nu mai despădă, e așa cum s-a fost. Nimica. Uite pe masă. Te ajut la dispoziție. Da, șampanie pentru două sora. Da, mulțumim. Eu e fan, lasă că îi desface primul, stai liniștit. Mulțumim. Nu trebuia să cheltuiască atât. Pentru Cristina, mulțumim. Îi mulțumesc din tot sufletul. De voastră. Mulțumesc frumos, Doamne, că-ți bine să fac obosit. Nicio problemă. Asta e munca noastră care o facem cu plăcere. Să trăiesc, Haideți, Doamne, acum să trăiesc. trebuie să aprindem lumânările. Așa. Zdornic dacă el să aprind lumânările. Uite-te la băiet, uite-te. Puneți-o dărință după ce suflați, da? Ca de obicei, asta e tradiția. Așa, puneți-o, suflă în lumânări acum.
Suflul lumânării. Suflați lumânările. Așa, ți-ai Bravo, pus la doariță. mulți ani, la mulți ani. La mulți ani, ia Dumnezeu, să fie sănătoasă.